Vorbim de transferul Dorin Rotariu, dorit de FCSB, ce părere aveți? Împrumut ar fi de la Ludogoreț, acolo unde mai are contract 2 ani. Și băiatul ăsta parcă... Roti nu joacă de foarte mult timp. Așa. A jucat, dar n-a jucat. E deci, împrumut, a fost împrumutat la greci, deci, la Tromitos. Și acolo este ajuns un, nu știu, oază de refugiu al românilor care nu confirmă pe nicăieri. A fost și Ali Bec acolo, a fost și el, deci probabil că agentul lor sau agenția au acolo intrare foarte bună. Adevărat, Tromitos, 9 meciuri ca titular, 3 ca rezervă, niciun gol pentru Tromitos. Deci eu spun, calitatea a avut, la momentul când a apărut în fotbalul mare în România, a avut calitate. Dar, are 26 de ani, are timp, dar acum... Nu știu, e riscant. Probabil că și FCSB-ul, dacă vor să-l aducă, probabil că încearcă în perioada asta să vadă dacă se poate acomoda, dacă poate reveni la ce a fost odată. Dar probabil că financiar stă foarte bine, a câștigat niște bani în caza Astana a fost. Da, la Astana. A câștigat foarte bine pe acolo, financiar. Bine, la Ludogoreț la fel, vă dați seama că da, și atunci probabil a mai fost și pe la Alkmaar, pe la Bruj, adică banii adunat. Dorința asta a face performanță, ca să faci și banii, la el s-a atrofiat puțin, probabil, pentru că este financiar, probabil că stă foarte bine. Bravo lui, niciun fel de problemă. Dar acum, nu știu dacă va putea să revină la ce a fost odată. Nu-l cunosc ca om, nu știu caracterul lui, nu știu ce dorință are, ce voință are să redevină un fotbalist de prim plan, nu știu. E greu și cred că și FCSB-ul nu va risca, că le place una, dar... Se întoarce în România la 26 de ani? Păi, stai după ce ai strălucit un pic pe cerul, pe ai fost larg, la Bruj, adică echipe... Exact. Deci ai avut o strălucire în moment dat, toată lumea vedea o carieră mult mai frumoasă decât a avut și acum să te întorci la 26 de ani în Liga 1 după ce s-a dat ani pe afară, este pentru el un pas înapoi evident. Adică eu nu văd... Poate pentru România o fi bun. Dar la ce pretenții aveam ca suporter din exterior, văzându-l atunci când era mai tânăr, eu cred că putea mai mult. Toți jucătorii care s-au întors, au avut și 24, 23, 26, nu prea au mai confirmat. Nu au mai confirmat, da. Cel Varencă ăsta lui Meme se pare că e pe foc paragaz. Și intră în categoria, cum spuneam, jucătorilor... Păi da, n-ai plecat de aici. Așa zis și noi numeam la arbitri, în referent, dar zic 5 de jucători, jucătorii cometă. Cometă, adică strălucește un pic pe cer și apoi dispare, nu devine stea. Și atunci... Da, sunt unii care profită strălucirea aia de zile. Profită ani de zile, da. De, nu, m-aș bucura pentru el, sigur, să revină la 26 de ani, poate fi jucător de echipa națională la un moment dat. A fost. A fost, da. A fost.